Preonorate Părinte Protopop, preacucernici părinți, domnilor primari, alte oficialități locale sau județene, iubiți credincioși și credincioase. Iată-ne cu ajutorul lui Dumnezeu, cel întreime lăudat, Tatăl, Fiul și Sfântul Duh, cu mijlocirile Fecioarei Maria, ale Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril și ale Sfântului Părinte mergători și botezători Ioan, ocrotitorii acestei biserici, ne-am adunat astăzi aici, în micuța, minunata, frumoasa noastră biserică, ca să lăudăm pe Dumnezeu în primul rând și după cuvântul Sfintei Scripturi să ne aducem aminte de înaintașii noștri, să le urmăm exemplu, să le cercetăm viața, dragostea lor părintească și să împlinim așa cum se cuvine, după rânduiala bisericii și după rânduiala lui Dumnezeu, ceea ce este nouă de folos pentru noi și pentru a noastră mântuire. Pentru cei care au venit, să zic așa, pentru prima dată în satul Băcâia și aici la noi la biserică, câteva cuvinte despre biserică și despre sat. Biserica a fost datată prima documentar în istorie în anul 1595, iar satul în anul 1509 ca și parte componentă a domeniului Gioagiu de Jos. Sat, biserică, oameni, personalități cu istorie, cu credință mare, harnici, ascultători, cu frică de Dumnezeu și cu credință și cu dragoste față de oameni. Ar fi foarte multe de spus, iubiților, despre trecutul istoric, despre viața bisericească din aceste meleaguri, dar știm că în jurul anului 1700, aici la Băcâia, exista și funcționa protopopiat ortodox român, care apoi, datorită, să zic așa, uniației, a fost mutat la Cib, în județul Alba astăzi. Se pot spune foarte multe lucruri, știute sau neștiute, despre istoria satului și istoria bisericii. Bisericuța, chiar dacă puțin mai mică în dimensiuni, să zic așa, nefiind dotată cum sunt alte biserici mult mai mari sau mai frumoase, este o bisericuță mică din piatră și vă spun că fiecare biserică este minunată și frumoasă în felul ei. Și de aceea de cuvință s-a crezut și s-a făcut, astăzi ea fiind monument istoric. În trecut în sat erau foarte mulți oameni, la un moment dat existau 400 de oameni în acest sat, iar astăzi, din voia lui Dumnezeu, mai locuiesc doar 22 de persoane. Nefiind niciun monument închinat eroilor până acum aici în sat, și crezând de cuvință, chiar pe când și administram satul Băcâia, iar apoi fiind trecută la parohia Mada, mi-am propus ca anul acesta, cu ajutorul lui Dumnezeu și cu ajutorul oamenilor de aici, să facem un monument închinat eroilor din cele două războaie mondiale și o placă comemorativă închinată în cinstea și pomenirea preotului martir Cornel Tomescu.
Preonoratul Părinte Protopop v-a spus în linii mari esențialul vieții duhovnicești, vieții materiale, spirituale a Părintelui, dar majoritatea dintre dumneavoastră, mă refer la cei mai în vârstă, îl țineți minte, l-ați cunoscut, poate pe unii dintre dumneavoastră v-a botezat, v-a cununat și în amintirea credincioșilor mai în vârstă din satul acesta, figura și personalitatea Părintelui Cornel este încă vie. Zice în Sfânta Scriptură: scumpă este înaintea Domnului moartea cuvioșilor săi. Fiecare, toți de aici, 100% cei prezenți aici, suntem botezați și crescuți într-un fel sau altul în sânul bisericii. Dar a fi creștin cu adevărat înseamnă să-L și mărturisești pe Hristos. Și să-L mărturisești pe Hristos, mai ales în zile și în timpuri tulburi, negre și grele pentru biserică. Nu-i tot una să mergi la școală, nu-i tot una să mergi la școală și să răspunzi o lecție foarte ușoară și să iei o notă mare, sau să mergi la școală și să răspunzi la o lecție foarte grea și la fel să iei o notă mare. Părintele Cornel, pe lângă alți preoți, așa cum mărturisea Părintele Protopop, a fost un mărturisitor al lui Hristos. Zice în Sfânta Scriptură că ce este mai frumos și bine plăcut înaintea lui Dumnezeu decât să-și dea cineva viața pentru aproapele său. Eroii din cele două războaie mondiale au plecat pe frontul de luptă cu varianta să nu se mai întoarcă înapoi sau să se întoarcă, cu gândul să se întoarcă sau să nu se mai întoarcă, datorită primejdiei vieților lor în care erau supuși. Ce lucru frumos să-ți dai viața, să-ți aperi țara, neamul și biserica, chiar cu prețul vieții. Chiar dacă Părintele Tomescu a murit de tânăr, la vârsta de 49 de ani, în satul Salcea, astăzi în județul Tulcea, un sat de exterminare, un lagăr al morții a bănățenilor, el și înainte să fie anchetat era un propovăduitor și un mărturisitor al amvonului și vorbea oamenilor de la Balșa, de la Băcâia, de la Mada, vorbea oamenilor despre voia lui Dumnezeu și cum lucrurile să intre și să fie la normal, normalitatea lucrurilor. Nu se împăca cu gândul și cu acea viață pe care chiar unii dintre compatrioții lui, frații lui, au încurajat-o și și-au însușit-o. Nu se împăca cu gândul ca Biserica lui Hristos, prin diferite metode și forme și oameni, să fie persecutată, sau așa cum a povestit Părintele Protopop, cu stârnosirea bisericii din Vinerea, nu se împăca cu gândul ca să o slujbă sau un act liturgic dumnezeiesc să poată fi oprit de un om, de un lucru omenesc. Și de aceea mărturisea pe Hristos în toate locurile și în toate timpurile, cu timp și fără timp, din dragoste față de Dumnezeu, față de jurământul preoțesc și din dragoste față de semenii și frații lui. Iubiți credincioși, ar fi foarte multe de spus, dar oricum mulțumim lui Dumnezeu pentru această zi binecuvântată, Părintelui Protopop, preoților, slujitori, domnilor primari, credincioșilor din sat, fii ai satului Băcâia,